Privită din afară, casa doamnei Berta pare mai degrabă o construcție de cuburi alcătuite într-un chip bizar de niște copii năstrușnici. Ascunsă printre tufișuri și copaci, abia dacă o poți observa de la șosea. Până în sat sunt câțiva kilometri buni. Nu putem rezista tentației de a vedea mai de aproape această casă ciudată. În poienița din față, în liniște, o capră paște impasibilă. Da. Pătrundem într-un hol spațios prin ușa lăsată neîncuiată. De o parte și de alta intrării principale, două impunătoare armuri medievale. Pe lângă pereți, mai multe vitrine de cristal, pline cu fel de obiecte colecționate probabil de răposatul soț al doamnei Berta. Le-a strâns de-a lungul îndelungatei sale vieți. A fost un colecționar pătimaș, dar nu de obiecte banale, nu, ci de cele pe care le socotea rarități, unicate, piese deosebit de prețioase. E seară. Pe un scaun lângă fereastră, Berta lucrează la un război de țesut manual. Intră Anton aducând un vas plin cu lapte. Laptele pe care l-am muls astă seară, proaspăt. Păi de ce așa târziu, Anton? Dă-mi și un pahar, te rog. Mi-ai dat tot ritmul serii peste cap. Ce deliciu. Mulțumesc. Dar ce-i în valiza aia? Am vrut să-mi fac mai întâi bagajul. Astea sunt toate lucrurile mele, toată averea mea. Poftim. Uitați-vă. Vai, Anton, te rog, strânge toate barfele astea. Știam dintotdeauna că ești cinstit. Te rog, da să Ia stai. Ce văd? Astea sunt batistele mele. Vă rog să mi le lăsați. Fac parte din colecția mea. Și mă colecționezi batistele mele? Da, ca amintire. De exemplu, cu batista asta v-a șters lacrimile acum 5 ani când nepoata dumneavoastră Fraia, după ce ați invitat-o, v-a scris că nu mai vine. Așa-i. Și nici n-a mai venit niciodată. Așa-i. Păcat. Așa-i. Mi-ar fi făcut plăcere să o cunosc. Iar pe batista asta, observați, se află pete de sânge. Pete de sânge? Vai. E sângele dumneavoastră. Anton. A curs atunci când, jupuind un iepure, v-a stăiat la deget. Mai mi-amintesc, știu. Și asta bine, lasă. E batista cu care v-ați legat. Bine, pot să le păstrez ca amintiri. Dar nu știam că ești un colecționar atât de pasionat. Numai de batiste de ale dumneavoastră. Ca amintire. Nu colecționez ca dumneavoastră toate vechiturile. Dacă aș fi știut că ești și colecționar, mi-ai fi fost și mai simpatic, Anton. Acum o știți. Păi atunci rămâi, te rog. Ai să-mi lipsești tare mult. Da, de unde? Ba da. În orice caz nu ca bărbați, pentru că dumneavoastră nu sunteți femeie, sunteți o stană de piatră. Stană, eu? Dacă n-aș știu să apreciați un om sărac, dar cinstit, atunci rămâneți singur aici. Anton, dar ce te-a apucat? Absolut nimic.
Dar odată și odată trebuia să se spargă și buba asta. Timp de ani de zile, zi de zi v-am iubit și am făcut de toate în casa asta. Și cum ai fi fost un soț care își iubește nevasta? Și esențialul, nici urmă de ceea ce este de fapt esențialul într-o căsnicie. Nu! Fără acest esențial nu mai merge treaba. Nu vreau să fiu o jucărie în mâinile unei femei fără să primesc nimic în schimb. Așa că plec. În definitiv, fă cum vrei. Da, Anton, stai, ce-ar fi totuși să mai aștepți puțin? Cine știe, poate... Nu se mai poate. Am plecat. Stai nebunit, unde te duci la ora asta noaptea? Doar ai fost prietenul de o viață al familiei noastre. Plec la gară. Sper să prind trenul. Dar ai putea totuși să rămâi peste noapte aici, Anton? Peste noapte? Da, Anton. Cu dumneavoastră? Aici? În dormitor? Păi, Anton, nu ți-e rușine, dar să poate? Nu ți-e rușine? Atunci am plecat definitiv. Adio! Cum vrei? E bine, cum vrei? Ah! N-a glumit. Uite că a plecat. Ah, Anton. Ce mă fac eu fără tine? Dar ce-ți veni să faci treaba asta? Oh, dacă în loc să fi tăcut atâția ani, ai fi trecut la fapte, cine știe, poate că... Ce să fac? Să mă mărit la vârsta asta. Am cam pierdut trenul. Pe de altă parte, nepoata mea, Fraia, abia așteaptă să mă moștenească. Cred că ar înnebuni dacă ar afla că m-am mărit. Ce-ar fi? Ia stai. Alo? Tu ești Fraia. Aici e tanti Berta. Ce mai faci? Nu, vreau să te rog să vii pe aici. Da, am nevoie de tine, da. Dar sunt complet singură și bolnavă. Cine știe câte zile mai am de trăit? Cum? Te-ai măritat între timp? E, bravo, bine. Vino atunci și cu el, cu soțul tău. Dar stai, el ce este? Restaura... Nu înțeleg. Bine. Veniți amândoi aici, bine. Atunci veniți mâine, da? Bine, pa. Te aștept, draga mea. Așa. Asta e, Anton. Zarurile sunt aruncate. Ori tu, Anton, ori Fraia. Și acum stinge lumina și la culcare, Berta. Totul s-a cufundat în întuneric. Berta dormea dusă când, deodată, la una dintre ferestre s-a auzit un fâșâit. Cineva a tăiat geamul cu diamant și prin spărtură a pătruns o mână care a deschis fereastra. Prin fereastră au sărit în încăpere două umbre. Hai grijă, fii atent să nu cazi cumva pe vreun cablu de alarmă, știi? Ce se aude? Ce cu măritul ăsta? Să știi că este un câine aici. Sau un semnal de alarmă. Nu e, uite, e stăpâna casei. Doarme și sforăie. Hai, mișcă de ea antena aia mai mare din paliză și nu uita batiza cu cloroform. Stai. Nu arde. S-a descărcat bateria. Scuzi, dacă ai lăsat-o aprinsă în cufăr. Ce facem acum? Avem nevoie de lumină. Caută întrerupătorul. Da. Să nu facem nicio treabă. La antena mea face prea puțină lumină. Să fie, la unde o fi întrerupătorul ăla? Caută pe ușa de la intrare. Dar nu știu unde e. Undeva trebuie să fie, nu? Stai, e cineva aici. Să-i pun la gură batiza cu cloroform. Ce faci, măi? Nu vezi că e o armură? Mai bine caută lângă ușa de la intrare. Să fie. Da, ce țipe așa? Caută mai bine întrerupătorul. Stai, în sfârșit l-am găsit. Era că plăcea să renunț. Poftim. În sfârșit ai lumină. Formidabil, dar ce de splendor. Dar e o delectare pentru ochi. Păi aici e un adevărat muzeu. Nu casca gura degeaba. Pune mâna pe ce trebuie. Doar ești specialist. Alege tot ce e mai bun. De ce nu mi-ai spus că e un muzeu aici? Eu în muzee nu mă bag. Eu nu fur din muzee. Dragă, nu e niciun muzeu. Hai câteva bucăți mai bune odată ce am pornit la drum. Nu, eu renunț. Era vorba să dăm lovitura la o babetă care a strâns câteva obiecte de valoare. Păi ce văd eu acum? Uite, ăsta e un adevărat muzeu. Formidabil, ce de minunății. Ia uite sfeșnicul ăsta, costă pe puțin câteva mii de coroane. Crezi? Da, astea sunt unicate, adevărate bijuterii. Ia uite-te la asta.
Ia, uite, a? Ce? Face cel puțin 30.000 sau ăsta de aici, pe puțin 50.000. Vorbește mai încet, ce țipe așa. Vrei să ne audă cineva și să dea alarma? Nu. Sus mâinile! Sus mâinile! Sus mâinile! Anda, nu vezi că are pistol? Ce căutați aici, puștilor? Ce-i cu voi, puștilor? Ce căutați? Și ce-i cu valizele astea? Hai să o ștergem. Da, chiar... Stați pe loc! Da. Derbedeilor, sau trag! Ia uite-te, înapoi lângă valizele voastre. Am dat de bucluc. De cu sfeșnicul în cap, dar repede, ce stai? Mai, dar ce sunteți voi de fapt? Băieți sau fete? Văd că sunteți îmbrăcați la fel. Și zi, ați venit aici să furați antichitățile mele. Puneți imediat totul la locul. Fuga! Da. Fuga! Uite și asta, dă sfeșnicul. Așa, da. Așa. Eu n-am furat nimic. Eu din muzee... Zi, n-ai furat nimic. Și atunci de ce porți mănuși? Pentru că mi-e frig. Da? Și tu de ce porți mănuși? Pentru că sunt friguroasă, îmi gheață mâinile. Auzi, lor le este frig pe căldura asta. Stați că vă încălzesc eu. Fuga, toate lucrurile la locul lor. Sau trag. Fuga! Hai! Așa. De ce valiza aia mai e așa? Hai! Așa. Și acum aliniați-vă în poziție de drept. 3 pași înapoi, 4 pași la dreapta. Așa. Acum este târziu și n-am chef să mă ocup de foi, pentru că mi-este somn. O să stăm de vorbă mâine. Vedeți voi ușa de acolo? Da. Intrați în camera aia, să nu vă fie teamă. Acolo o să vă simțiți mai bine decât la arestul miliției. Culcați-vă și trageți un somn bun. Când dormi, nu păcătuiești, nu furi. Așa. Uite-te, asta mai lipse, auzi? Să-mi perturbeze ritmul vieții. Anton. Numai tu știai să mă liniștești, să-mi respecti ritmul stabilit. Dacă știi cât îmi lipsești. A doua zi, când pendula bătea 7 fix, Berta deschise ușa camerei în care încuiase pe cei 2 musafiri nepoftiți. Hai copii, scularea! Cum ați dormit? Bine? Hai, îmbrăcați-vă și veniți aici. Am de lucru pentru voi. Da, ce fel de lucru? Să puneți geamul la fereastră. Ieri l-ați spart, astăzi o să-l puneți la loc. Hai, vino și tu, celălalt sau cealaltă. Ești gata? Bună dimineața! Iertați-mă, dar trebuie să vă spun că mi-e foame. Da, și mie. Băieți, voi știți să gătiți? Nu. Nu știți să găti? Anton, cât îmi lipsește, Anton. Anton, cine e ăsta de-l pomeniți mereu? Anton a fost ultimul meu om de serviciu, dar s-a terminat cu el. S-a terminat? Da, este sau va fi pe lumea cealaltă. Ce te uiți așa la spada aia? E o spadă din acelea cărora li se zice misericordia, nu? Ia te uită. Văd că te pricep la spade, bravo. Da, într-adevăr, așa se numesc spadele astea. Uite, vezi? Aici sunt 27 de crestături, vezi? E adevărată operă de artă. Te cred, căci 27 de cadavre e ceva. Cadavre? Da, cadavre. Uite, asta poartă 19 crestături, Ia vezi? tu văd, 1, 2. Lasă, poți să mă crezi pe cuvânt, nu trebuie să le numeri, sunt 19. Dă-o încoace. Așa, acum am și amprentele voastre digitale, băiețași. Bun, cu aceste spade am făcut din ultimul meu om de serviciu, din Anton, un adevărat ciur, o strecurătoare. Cred că ați observat că ultimele crestături sunt proaspete, nu? Acum sunteți sclavii mei și veți face tot ce vă cer. Deocamdată puneți geamul la fereastră. Așa, aveți aici în lada asta tot ce vă trebuie. Până atunci eu mă duc să prepar micul dejun. Ce e misericordia? Misericordia, așa se numesc spadele cu care cavalerii medievali își omorau adversarii răniți în turnire pentru a-i scăpa de chinuri și își dovedeau astfel mila. În latinește misericordia înseamnă milă, caritate. Văd că ești băiat deștept, instruit. Babeta asta însă ne-a dat gata. Auzi, eu termin cu geamul și o ștergem imediat. Prost, păi are amprentele noastre pe mizeriile alea. Ne are la mână, nu, eu nu o șterg. Povestea aia cu asasinarea lui Anton e o minciună gogonată. De acord, dar ne are la mână. Îți repet, are amprentele noastre și nu putem să o ștergem nicăieri. Asta e, așa că trebuie să mai așteptăm, băiete. Bine, dacă spui tu... Babeta, asta e dată naibii. Eu nu plec de aici, nu plec. Văd ce se mai poate face aici, la mai încolo. Bine, dar acum lasă-mă să termin cu geamul. Ai terminat cu geamul, băiețași? Da,
Bine, atunci veniți la masă. Am pregătit aici câte ceva pentru micul dejun. Ia uite ce miros. Hai, veniți și stați jos și mâncați. Mulțumim. Așa, băiețași. Și acum fiți atenți. Eu obișnuiesc să-mi stric slugile pe nume. Alfons, Ludovic, Anton. Anton, pe unde fi rătăcind acum, Anton? Da, pe voi nu știu cum vă cheamă. De exemplu, pe tine, băiețică, cum te cheamă? Savel. Așa, ia arată-mi tu buletinul de identitate. Aveți buletine? L-am, poftim. Da, ia, adevărat. Savel Novac, 20 de ani. Ce tânăr și ce stricat. Profesia anticar, juvaergiu. Tu ești juvaergiu? Da. Păi înseamnă că te pricepi și la colecțiile astea. Da. Știți, el e expert, specialist în antichități. De-aia și venit cu mine aici. Expert în antichități? Da. Halal expert. Face expertize și pe urmă fură, bravo. Eu nu fur. Am venit aici mânat de pasiunea mea de colecționar. Sau, pe cuvântul meu. Uite, să știi că eu știu ce înseamnă pasiunea de colecționar. Și răposatul meu soț era colecționar, dar el nu fura. Auzi, expertule, deocamdată n-am nevoie de experți. Aștept să-mi vină un restaurator, chiar astăzi. Așa că tu ai să lucrezi pe post de grădinar. Iar buletinul tău rămâne la mine pentru orice eventualitate. Pe tine, cum te cheamă, băiețică? Anda. Cum, Anda? Ce fel de nume mai ești ăsta? Anda de la Angela, prescurtat. Cum, Angela? Angela. Pe atunci înseamnă că nu ești băiat. Nu, sunt fată. E vină tu mai aproape ca să mă conving. Chiar așa e fată, ia uite. Și eu care credeam că sunteți băieți, purtați hainele astea la fel că m-a zăpăcit total. Ia să-ți faci și ție buletinul de identitate. Poftim. Nemaipomenit. Și n-ai decât 18 ani. Nu-i nimic. Acum ai să lucrezi la războiul ăsta de țesut. Ai să lucrezi serios și ai să devii un om adevărat. Dar nu. Și cu năzdrăvănia asta. Este războiul meu de țesut, băiețel. Aole, cam primitiv, manual. La așa ceva nu lucrează acum decât invalizii. Ia te rog, eu nu sunt invalidă. Produsele mele le livrez la un centru care achiziționează obiecte de artă lucrate manual. Artă? Asta înseamnă că am să lucrez iarăși în domeniul meu. Tu? Deci vrei să spui că ai lucrat în artă și ce făceai? Păi lucram într-o echipă de zugrav, tot un fel de pictură. Și acolo se lucrează tot cu culori. Știți, culorile eu le-am adorat de când eram mică. Bravo! Acum ai să lucrezi ca țesătoare. Am să te învăț eu. Nu e greu deloc să știi. Uite, e greu? Fii puțin atentă. Așa, așa, simplu. Se fac pături, covorașe mici, cuverturi și alte produse care se cer. Ia uite-te la ea, se pricepe. Ia seama cum vorbești. Ce e la ea? Așa să vorbești cu capra de afară, nu cu mine. Pentru voi, la fel ca pentru toată lumea, eu sunt Tanti Berta. Vecinii mei, invidioși, îmi spun Berta cea grasă. Ia te rog, asta din invidie. N-am pe mine niciun strop de grăsime, numai mușchi. Ia uite-te, ia să-ți văd mușchii, grădinarule, ia. Ăștia-s mușchi, curată piftie. Lasă, nu te năcăji în aer curat, sărătos. Muncind în grădire ai să-ți faci niște mușchi, o splendoare de oțel. Ai să plivești, ai să sapi, să stropești, să împingi la roabă și să vezi. Și cât o să stăm aici așa? Păi să zicem o jumătate de an. Unor haimanale ca voi ar trebui să li se dea cel puțin 5 ani. Ca să vă învățați minte, să vă lăsați de prostii. Bine, dar or să mă caute colegii de la locul meu de muncă. Pe mine n-are să mă caute nimeni. Știți, eu nu lucrez la nicio întreprindere, eu sunt liber profesionistă. Bine, dragă, lasă, Savel, nu te teme, am să aranjez eu și cu tine. Eu am spus o jumătate de an și așa o să rămâie. Un mini-curs în purgatoriu, muncă cinstită și dură. Viața de trântor de parazit este izvorul tuturor relelor. La început viața asta ți se pare ușoară, fără griji, în care fără să faci nimic ai pretenții să capezi totul. Iar pe urmă, în lipsa unui câștig onest, prin muncă, începi să furi. Nu, că așa nu mai merge, nu. Ia-ți adio de la viața asta ușuratică. Ia privește tu acolo pe fereastră. În căsuța aia, ai văzut-o? Ai toate uneltele de grădinărit. Deci poți să te duci să începi să lucrezi cinstit. Spor la muncă, băiețel. Da, dacă așa doriți, mă rog, mă duc. Stai, ia oala asta. Mai întâi să mulci capra. Așa. Ce te clizești așa? Știi cumva cum se mulge o capră? Da, de unde habar n-am. Ia spune, fetițo. Hai, du-te. Da, Ia spune, fetițo. Pe voi cine v-a trimis aici? Nimeni. Noi singuri. Ia uite ce ți-a trecut prin minte. Dar ce educație ți-au dat părinții tăi? N-am părinți. Pe tata nici nu l-am cunoscut, iar mama mea m-a abandonat. Eu am crescut într-un azil de copii. Da, am avut o copilărie foarte tristă. N-am știut ce era mângâiere sau dragoste. Vino, copila mea, să te strâng la pieptul. M-aș duce chiar și până la celălalt capăt al lumii pentru o fărâmă de iubire. Până acum n-am avut parte de tandrețe. Sufletul mi s-a acrit, iar inima mi se întărea din ce în ce mai tare. Puțin a rămas să se facă de piatră. Copila mea, liniștește-te. Dacă o să stai aici și o să mă ajuți la treburile casei, nu va fi niciun motiv să ți se facă inima de piatră. Ce frumos ar fi! Va trebui însă să dai mai multă atenție comportării tale și felului în care te îmbraci. Așa cum arăți, crede-mă, este o rușine. Păi ce fel de modă e asta? O fată cu pantaloni bărbătești și haina asta este o oroare, e urâtă foc. În schimb, toți mi-au spus că urățenia îmbrăcămintii mele e compensată de frumusețea trupului meu. Da, și din ce trăiești tu, fetițo?
Numai cu o singură vioară am câștigat aproape 300 de coroane. Ești violonistă? Cânti în vreo orchestră? Da, de unde? Eu vând viori. Și reușești să treci din asta? Mă descurc. Cum să vă spun eu... Iau cu mine 2-3 viori din cele mai ieftine și plec prin diferite comune. Mă interesez ce familii au copii care învață să cânte la vioară. Mă duc apoi să le ofer viorile mele, acolo demonstrativ. Le cântam ceva perfect pe vioara mea și fără ca cineva să bage de seamă, în timp ce mă prefăceam că examinez viorile lor, le dezacordam. Vă închipuiți cum scârțiau ele pe urmă viorile lor dezacordate? Și așa convingeam mamele naive că viorile mele sunt mai bune. Și atunci le propuneam să facem un schimb de viori, bineînțeles. Primeam și o sumă de bani ca diferență și așa câștigam de fiecare dată 2-3 sutare. Ia uite, și nu te-a luat nimeni în răspăr până acum pentru înșelătoriile astea? Nu, eu am avut baftă. Bine. Dar toate astea nu pot constitui un venit permanent, sigur. Mai scot câte ceva din boarfe. Cumpăr într-un loc ceva lenjerie. Știți, în fine, fel de mărfuri textile. Și mă duc să le vând ceva mai scump în altă parte. Și ca să fac atmosferă și să câștig încredere, înțelegeți, știți, trebuie să vin întotdeauna într-o asemenea localitate cu mașina. Așa. Da, și atunci mă folosesc de autostop. Știți? Asta e laptele. Așa. Vă doresc poftă bună. Așa. Ia cu drăcia asta de coasă n-a prea mers. Nu am făcut nicio ispravă. Va trebui să înveți, băiețel. Dar nu înțeleg de ce folosiți asemenea unelte antediluviene, când astăzi există pentru tăiatul gazonului mașini speciale, cositori mecanice care cosesc automat. Și cu coasa ți se pare obositor? Ia fi toate. Coasa asta se ține așa. Și pe urmă faci așa. Îți place? Da. O auzi cum cântă? Este o coasă elvețiană cu care a cosit și Wilhelm Tell. Wilhelm Tell? Eu știam că ăla tragea mere. Da, cosea și iarbă. Nu chiar cu coasa asta, ci cu străbunica ei. Astăzi o coasă ca asta elvețiană nu o poți găsi în comerț, așa că fii foarte atent să nu o rupi. Să o rup eu? Mai degrabă mă rupe ea pe mine. Gata, tu nu ești băiat prost, nu ești prost deloc, ba, poți chiar să devii într-o zi și un foarte bun cosaș. Gata, acum ajunge. Du-te în grădină și cosește. Da. Când va cosea acolo Anton, ăla era un adevărat cosaș. Și atunci de ce l-ați făcut ciur? Asta nu te privește pe tine. Ascultă, lasă-ne. Da, m-am dus. Anda. Da? Tu ești prietenă intimă cu Savel ăsta? Nu. Sau încă nu, știți, eu l-am cunoscut acum câteva zile, când eram în plină acțiune cu boarfele și aveam nevoie de o mașină și l-am oprit cu autostop. El are mașină? Nu, dar era la volan. Atunci o fi furat-o. Deloc, era împrumutată de el. E un băiat foarte cinstit. Întotdeauna restituie mașinile pe care le ia cu împrumut. Și nu șterpelește nimic din ele? Nimic? Nimic. Poate că reține așa câte un suvenir ca să-i poarte noroc, o maimuțică sau un cățeluș. Depinde ce găsește în mașină. Asta înseamnă că fură. Da, deloc. Așa e un hobby de colecționar. Savel colecționează suveniri. Și nu l-a oprins niciodată? Deocamdată nu. Are și el baftă, știți? Poate fiindcă e cum se cade, ca mine. Amândoi ne câștigăm existența într-un mod foarte cinstit. Ia te uite, după ea astea-s procedee cinstite de a-ți câștiga existența. Acum gata, însă s-a terminat cu astea. Ce bine îmi pare. Dar ce facem cu îmbrăcămintea mea care nu vă place? Nu-i nimic, o să-ți cumpărăm o îmbrăcăminte decentă. Și chiar acum. Chiar vreți de adevărat să mergeți să-mi cumpărați soare noi? Nu holba ochi așa la mine. Mergem imediat, știi să conduci? Ce? Cum ce? O mașină, un automobil. Vai, mă duc și cu aveți automobil? Nu te bucura înainte de a-l vedea. Automobilul meu este de pe vremea faraonilor. Crezi că o să fii în stare să-l conduci? De condus, știu să-l conduc, dar n-am carnet de conducere. Anton, iar îmi lipse. Savel însă ar putea, să știi. Cine? Colecționarul ăla de talismane furate din automobil? Da, de talismane adunate cu pasiune de colecționat. Ia la fereastră să vedem ce faci. Hai. Ia uite la eu. Formidabil. Am învățat, eu te cosește grozav. Extra. Ar fi păcat să-l întrerup Toma acum, nu e bine. Savel, hei! Noi plecăm, așa că tu ai grijă de casă. Da. Așa, hai, Anda. Da. Hai, o să conduc eu. Poate că avem noroc să nu fac niciun accident. Au plecat. După zgomot s-ar părea că au plecat cu un tractor. Aoleu, ce obosit sunt. Păi dacă m-au lăsat singur, n-ar strica să trag un pui de somn pe canapeaua asta. Ia să mă întind eu frumos. Bine că am ajuns. Nu mai pot.
Să vii de la gară până aici pe jos e un adevărat chin. Da, pe mătușa ta ar putea foarte bine să ne trimite la gară mașina ei. Pentru asta ar fi trebuit să-și conducă singură mașina. Mi-a spus că n-are pe nimeni aici. Nici un suflet de om, că stă singură, cuc. Pepa! Ce? Ia te uite acolo pe canapea. Ce? Doarme cineva. Hei! Ce faci acolo? Ți-e rău? Ce a zis? Cine ești dumneata? Eu sunt grădinarul. Ce cauți acolo pe canapea? Așa mă odihneam. Așadar, și care un grădinar. Da, dumneavoastră cine sunteți? Noul... Dă-mi voie să mă prezint. Sunt Pepa Marek de la restaurant. Îmi pare bine, eu sunt Savel Novak. Lucrați la restaurant... Ce faci? Vorbești cu ăsta, Pepa? Ce poate să știi? Un grădinar. Să știți că sunt aici niște piese minunate care ar trebui puțin restaurate. Da? Ia uitați-vă, veniți cu mine puțin. Da. Ia uitați-vă, de exemplu, farfuria asta. Ar trebui să fie lipită din nou, de un specialist. Se vede că cel care a lipit-o a fost un diletant nepriceput. Ce rost are să o desfaci și să o lipești din nou? Farfurii ciobite ca astea se aruncă de obicei la gunoi. Care client ar mânca dintr-o farfurie spartă? Asta e bună de aruncat. Ce-ați făcut? Ce se face? Era un unicat care mai putea fi lipit la loc. Dar eu te rog să o lipești. Eu? Ar trebui să fiu nebun. Hai, mătură ciobul și șterge de aici. Eu să lipesc o farfurie. Ăsta e unicat. Lăsați-mă să strâng cioburi. Da, lasă-le încolo de cioburi. Și te-ai pus de poate așa ceva. Vezi toate fleacurile astea? Le vom moșteni noi pe toate. Noi? O să fie ce drept, cam greu să găsim vreun prost care să le ia de aici când o să căutăm să scăpăm de ele. De fapt, recunosc, printre ele sunt într-adevăr bucăți mai drăguțe, dar majoritatea niște vechituri. Stai, am o idee. Ce-ar fi să le asigurăm și pe urmă să le dăm foc? Lasă că o să facem noi ceva cu ele, n-ai grijă. Acum te-ai convins că răposatul meu unghi era într-o ureche? Umbra prin toată lumea ca să adune aiurelile astea. Cioburi. De fapt, nici mătușa mea nu-i mai brează. Are și ea destui gărgăuni în cap. Draga mea, ai și sosit. Fetița mea, nu te-am văzut de un secol. Sunt cel puțin 5 ani de zile, vai, ba chiar mai mult. V-ați făcut comozi? Dar ce e aia pe care o porți pe cap? O perucă, mătușico. Una din ele, că am acasă mai multe, le colecționez. Așa. Da, am moștenit de la bunicul meu, care era coafor și peruchier, vreo 60 de peruce. O adevărată colecție, pe care o mai completez din când în când. Ce vrei? Am și eu un hobby. Ai venit cu soțul? Sigur. Apropie-te, Pepa, să te prezinți mătușicăi mele. Ăsta-i bărbat? Ce bondocel pretos! Te poveriști că e fetiță. Ia să-i văd eu buletinul de identitate, dă-l încoa. Vai, mătușico, dar e bărbat veritabil. Crede-mă pe cuvânt zău. Îți dai seama că eu, ca soție, trebuie să știu. M-am convins. Bine, te cred. Dacă spui tu, eu sunt tanti Berta. Să rămână, mătușică Berta, eu sunt Pepa. Anda, asta e fraia, iar ăsta este soțul ei, Pepa. Îmi pare bine. Și zici că ești restaurator, Pepa. Atunci să știi că o să ai cam mult de lucru aici la mine. Uite-te la piesele astea. Bineînțeles, nu toate, dar cele mai multe dintre ele trebuie restaurate. Nu se resta... Ce cu el, fraia? De ce se bâlbăie? O fi rămas așa de la război, speriat de bombe? Nu, mătușică, să vezi, Pepa nu e restaurator. Da, el a lucrat la un restaurant. Restaurant. Păi, dar și tu mi-ai spus la telefon. Dar nu mai înțeles, mătușică. Eu am spus restaurant și tu ai înțeles restaurat. Perfect. Restaurator de la restaurant, bravo. E bine, spui că a lucrat sau lucrează la un restaurant. Înseamnă că trebuie să știe să gătească. Ia să-l vedem. Ia, tocmai se apropie ora prânzului și te rog, restauratorule, du-te la bucătărie. Acolo sunt de toate, așa că poți să ne prepară o masă pe cinste. Astăzi masa de prânz va fi preparată de bucătarul șef. Ce ați vrea să mâncați, copii? Auzi, Pepa, du-te și fără niște șnițele. Unde bucătărie? Așa, cum te duci așa, pe dreapta. Așa. Știi că-ți stau bine hainele astea, înduți-o.
Fraia, dragă, tu ești croitoreasă. Nu crezi că rochea Andei ar trebui puțin scurtată? Ce zici? Nu mă mai ocup de croitorie, mătușico. Am și uitat cum se ține acul. Eu? Și atunci cu ce te ocupi? Sunt coafeză. Nu mai spune, să știi că am nevoie și de coafeză. Și chiar acum, ia fi atentă, ia te uite tu puțin la părul Andei. Crezi că se poate face ceva frumos de claia asta de paie? Da, din părul meu. Să știi, Fraia, că te așteaptă multă muncă aici. Da, nu-i nimic, cred că îți place să muncești, nu-i așa? Vai, grozav! Buclele, cocurile, tapatul părului, ondulațiile cu apă sau pe uscată, permanente, sunt pasiunea mea. Savel! Vai, dar ce-i cu tine? Abia-ți mai tărăi picioarele. Să știi că devine aerul proaspăt. Vezi ca, din păcate, văd că în loc să te regenereze, te degenerează. Chiar așa. Asta nu mai e purgatoriu, ci adevărat infern. Capra te-a adus în halul ăsta? Nu capra, coasa. M-a distrus. Și când te gândești că asta se cheamă exerciții fizice de recuperare. Anda, dar ce-i cu tine? Ce cu mine? De unde ai făcut rost de rochia asta? Mătușica mi-a cumpărat-o. Fă cunoștință, Fraia, el e Savel, expert. În ce? În grădinărit? Și în grădinărit. De fapt, tu ai dreptate, fetițo. Ar fi păcat să-l folosesc numai pentru grădinărit. Savel, da. Spune tu ce sunt astea. Astea sunt niște pistoale de duel originale din anul 1810. Valorează 50.000. Așa, și astea? Stați. Asta e un evantai din dantelă de Valenciennes din secolul trecut. E un exemplar foarte rar. Dantela este croșetată manual, valorează pe puțin 20.000 de coroane. Iar asta este o gondolă venețiană cu ornamente în stil baroc, un unicat din secolul 18, 30.000. Priviți aici! Aici, ăsta e un cărăbuș de aur. Un scarabeu provine probabil din un mormânt egiptean, 10.000. În vitrina cealaltă, vedeți? O serie de miniaturi, printre care un veritabil unicat. Portretul în miniatură al unei femei executat pe Fildeș încă în secolul XIX. Face pe puțin 20.000 de coroane. Iar aici observați un alt unicat. O figurină din Fildeș, ornamentată cu aur, provine din secolul XVII, 50.000. Iar aici... Toate astea, Anda, vor aparține moștenitorilor mei. Vai, mătușico, sunteți chiar atât de bogată? Copii. Anda, ce-ar fi să te înfiezi? Cum să fii copilul meu? Ce zici? Nu. Mămica mea! Ceașca asta nu-i din porțelan, ci din aur masiv, acoperit cu un strat de email, ca să dai impresia că e din porțelan. Provine din perioada în care porțelanul era mai scump decât aur. Valorează pe puțin 15.000 de coroane. Ia te uită! Cine și-ar fi închipuit că vechiturile astea fac atâtea parale? Asta nu-s vechituri, Fraia, dragă, nu. Și știi cine le va moșteni după moartea mea? Sigur că eu... Anda, Anduța, copilul meu adoptiv. Uite, eu protestez, asta nu se poate. Savel, după ce faci ordine în grădină, vii să lucrezi aici la restaurare. Așa că grăbește-te. Bine. Așa, hai, Anduțo, hai și noi la treabă. Fraia, pregătește-te să ne coafezi. Hai, păpuș. Te poftim. Ai auzit-o? Cum îți place? E o adevărată tragedie. Ce idee nenorocită a putut să-i treacă prin cap. Să o adopteze pe fata asta. Fata asta trebuie să fie o ex-roacă. S-a lingușit și a cucerit-o pe mătușa ta. Și să știi că tanti e în stare să o adopteze de adevăratele. Așa a fost ea întotdeauna. O încăpățânată, ca un catâr. Făcea tot ce-i trecea prin minte. Un om normal n-ar face una ca asta. Normal? Cum o să fie normală? E normal. Hai, lasă acum mâncarea. Ce? Să ne gândim ce te-ai făcut. Doar nu o să lăsăm să facă nebunia asta. Și noi atunci cu ce rămânem? E sigur că da. Auzi? Știi ce? Hai să facem în așa fel încât să o gonim pe fata asta, pe Anda. Trebuie să dispară cât mai repede de aici. N-ar fi o idee rea. Iar pe mătușica o internăm la Balamuc. Ce-ar fi să-i dăm un brânci Andei când coboară în pivniță? Ea va cădea pe trepte și își va rupe gâtul. E un accident. Lumea o să creadă că a alunecat, s-a rostogoli pe trepte, bricepi. Da, înțeleg. Ascultă. Nu ți se pare că miroase a fum? Fum! Ce-ar fi să o asfixiem cu fum? Asemenea cazuri se întâmplă des. Mâncarea dă în foc, curge pe plită, arde, iese fum. Asta e. Fumul vine din bucătărie. S-a ars mâncarea. Hai repede la bucătărie. Dar ce miroase aici așa de urât? Cumva au luat foc. Caragiosul a ars mâncarea. Ars mâncarea. Anton, ce mult îmi lipsești. Gata, masa de prânz.
Supa cu orez și șnițele pane cu cartofi prăjiți, tot în mine a rămas. Ars tot. Anton, unde ești să ne vezi ce am ajuns, Anton? De o săptămână Savel își îndeplinește îndatoririle în casa mătușii Berta, iar Anda a învățat să lucreze la războiul de țesut. Savel! Da! Savel! Da! Lasă coarda și vină încoace! Bine! Hai! Da. Savel! Ce vrei? Unde sunt ceilalți? Da, curez căpșuni. Uite, ia cutia asta, uite, și pune în mașină la un loc cu celelalte. Da, ce-i în ea? Niște monezi vechi din vitrina aia. După mine însă... Nu-ți place aici? Ba da, îmi place cum o duc aici, dar nu-mi plac furtișagurile tale. Eu, dacă vrei să știi, eu n-am furat niciodată. Dar nici eu. Întotdeauna mi-am câștigat existența în mod cinstit. Ei, dacă mă iau așa câte ceva de pe aici, asta numai ca să-ți fac ție o mică bucurie. Serios? Nu mai spune. Da, foarte serios. Dacă babeta asta o să mă adopteze, am să pun la loc tot ce am șerpelit. Ce zici? O să fie bine. Da, pentru tine. Și tu? Tu n-ai vrea? Ce să vreau? Să rămâi aici, cu mine. Dacă vrei neapărat să știi adevărul, atunci află că ești prima și singura fată pentru care am oprit vreodată mașina la autostop ca să o iau. Sau? Și ai avut doar o mulțime de ocazii. Dacă așa cum spui, erai la cea de-a 30-a mașină împrumutată. Află și tu că de fapt asta era prima mașină pe care am împrumutat-o. Prima și singura, restul sunt minciuni. M-am lăudat și eu așa. Am făcut pe grozavă față de tine. Păi atunci, de unde ai cele 30 de suvenire despre care îmi vorbeai? Cele 30 de suvenire? Da. Păi să vezi de unde. Pe mine mă pasionează tehnica, știi? Și? Pot pătrunde în orice mașină cât ai zice pește. Spargând geamul? Nu, e un procedeu secret. Da. Iar după ce am deschis portiera, nu iau decât brelocul ce atârnă la cheile de la contact, la parbriz sau la geamul din spate. Și să mai știi că n-am luat cu împrumut decât o singură mașină, aceea în care eram când m-ai oprit. Pe cuvânt, era prima mașină și tu erai prima fată. Nu vreau să mai iau cu împrumut nicio altă mașină și nicio altă fată. Și eu, ca să fiu sinceră, făceam autostop și mergeam cu mașinile numai așa, din cauza boarfelor ălora pe care le aveam de vânzare. Da. Ți-o jur, dacă vrei să știi, n-am avut niciodată nimic cu nimeni. Știi? Nici eu. Ascultă, Savel, știi ce m-am gândit? Să pun la cale o scenare ca să o fac pe tanti Berta să creadă că fraia vrea să provoace un accident, să-mi facă un rău ca să mă îndepărteze. Uite, o să fie așa. Eu să mă aflu în bucătărie și acolo, deodată, vor exploda gazele. Bum! Am pregătit această mică explozie. După aceea, sigur, se va căuta vinovatul și toată lumea va fi convinsă că autorul incidentului nu poate fi altcineva decât fraia care l-a provocat de teamă că din cauza mea își va pierde moștenirea. Păi da, eu nu știu dacă e bine. Trebuie să fii foarte atentă să nu ți se întâmple ceva. Cu gazele nu se glumește. Uite, te rog să nu exagerăm. Ai grijă. Ți-o promit. Hai să rutăm. Gata, ai auzit? Vin. Anda, eu mă duc să mai privesc burienele din grădină. Da. Tu dai cu războiile. Da. Ar fi timpul să așezăm masa. Mă duc în bucătărie, copii. Da, eu lucrez. Da, tu fumezi? Vai, vi se pare? Nu, miroase foarte tare atât. Ce? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ce ai pățit, mătușico? Uitați-vă la ea, e ciufulită și plină de funingine. Am făcut explozie. Mătușa a făcut explozie? Vai de ea. Apă. Hai în bucătărie, mătușa. În baie. Hai, apă. Să nebunești, nu altceva. Cum de-au explodat gazele? Cine o fi făcut figura asta? Trebuie să chemăm doctorul, nu? Anda, dar nu înțeleg nimic. Cum de s-a produs explozia cu tante și nu cu tine? Unde e greșit? Nu mai bolborosi. În ceea ce mă privește, n-am nicio vină. Dar putea să-i se întâmple cine știe Sigur că ce. putea să-i dau un telefon. Nu chema pe nimeni, stai așa, nu chema pe... Vai bine, mătușico. Cum de-a putut? Încep chiar să mă gândesc serios. Dar ce s-a întâmplat, de fapt? Ce s-a întâmplat, de fapt, mămico? Așa ceva n-a putut să se întâmple de la sine. Dacă stau să mă gândesc bine, realizez din ce în ce mai mult că cineva a atentat la viața mea. Credeți că
Cineva dintre noi a... Da, dar cine s-ar fi gândit la așa ceva? Chiar așa? Cine? Păi nu putea fi atunci decât unul dintre noi. Unul dintre noi? Da, acela care ar avea de profitat de pe urma mea. Cum adică? Uite așa. Ce vrei să spui cu acest ar avea de profitat? Hai, spune direct. Că după dumneata, eu sunt aceea care îți dorește moartea. Fiindcă natural, după moartea ta, eu aș moșteni toate vechiturile astea. Atunci trebuie să ne gândim. Cine? Cine? Nimeni! Da, sigur, nimeni. Înseamnă că după tine sunt nebună. Și am încercat singură toată povestea asta. E cam așa se pare, mătușico. Stai. Trebuie să pun capăt aiurelilor ăstora. Trebuie să lămuresc lucrurile definitiv. Am să anunț miliția să trimită aici un detectiv. Îl chem eu imediat, mămico. Da, Anduțo, da. Du-te și telefonează să vină imediat. Așadar, după părerea voastră, eu am făcut toate astea. Anton. Alo? Bună ziua. V-aș ruga, îți puteți trimite pe cineva... cum? Adresa, da? Strada Subtei, numărul 6. Numele meu, Anda Dudkova. De ce? Fiindcă aici s-a produs o explozie la bucătărie. Nu, n-a murit nimeni. Trăiesc toți. Mulțumesc. Mămico, în 20 de minute va fi aici. Crezi? Sigur, era un capitan. N-am înțeles prea bine cum îl chema. Volavka, Vuceavka, poate Vocurca. Mă rog, cam așa ceva. Anda, asta e nebunită. Auzi, să cheme miliția tocmai acum când suntem aici, în asemenea condiții. Fraia, ce crezi? N-ar trebui să pregătim o gustare pentru detectivul care va veni? Da, sigur. Du-te și prepară ceva. Să prepar ceva care ai grijă însă să nu schimbi nimic la bucătărie. Nimic. De obicei miliția. Hai cu mine în bucătărie. Acum vine detectivul, așa că nu trebuie să te mai tem de nimic, mămico. Ce bine că te am pe tine aici, Anduțo. Ce, n-ai vrea să te odihnești puțin? Nu, copila mea. Mai degrabă m-aș duce afară să stau câteva clipe la soare. Bine, atunci hai să mergem, mămico. Ia și o umbrelă, scumpa mea. Adu repede umbrela, Saver. Dar eu nu înțeleg ce nevoie aveți de o umbrelă dacă vreți să vă plimbați la soare. Nu înțelege. Ca să mă apăr dacă nebunilor restaurante va veni ideea să-mi arunce o cărămidă în cap. Sigur. Mai bine supraveghează-i, să nu mai fac o prostie. Hai, Anda. Mămico? Hai, popușă. Să-i supraveghez? Bine. Dar ce fac eu acum cu toate obiectele astea din mașină șterperite de Anda? Dacă vine miliția, o să le găsească imediat și o să dăm de bucluc. Ia să le pun la loc, da, unde? Habar n-am de unde le-a luat. În orice caz trebuie să le scot din mașină. Un detectiv le găsește imediat acolo. Ia să mă duc eu, să zic așa. Pepa, vino la fereastră să o vezi. Umblă și e sănătosă tun. Țopă e ca o curcă. Mare baftă ai avut că nu i s-a întâmplat nimic. Cum de-ai putut să le aranjezi așa de prost încât explozia să se producă în timp ce în bucătărie era ea și nu Anda? Eu n-am nimic cu gazele. Lasă trâncăneala. Vino la bucătărie și termină odată treaba care ai de făcut. Știi că de fapt n-am fost eu acela, dar dacă vrei tu, dar eu n-am. Unde să pun sacul ăsta cu obiecte furate? Măcar așa provizoriu. Și ce mă fac dacă le descoperi detectivul ăla? Va găsi, bineînțeles, și amprentele noastre pe toate obiectele astea. Am să pun sacul în armura asta medievală. Așa. Acum să-l caute pe ăla care l-a pus acolo. Bravo, ați și venit? Cine ești dumneata? Savel Novak, anticar, Ciuvaergiu, domiciliu în strada Fontașcova 72. Ce-o fi și cu ăsta? E nebun? Vă raportez că nu știu nimic în legătură cu ceea ce s-a întâmplat aici. Uite ce este. Da. Deocamdată aș vrea să rămân aici în secret. Mi-am dat seama imediat că e agent secret. Da. Și fetișcana asta care se plimbă în curte cu bătrâna, cine e? E Angela Dudkova, vânzătoare. Tatăl necunoscut, mama a abandonat-o când era mică. Unde? Nu știu, dar a fost găsită și predată în grija azilului de copii care a crescut-o. Dar ce te-a apucat să vorbești cu mine ca la interogatoriu? Păi am crezut că așa cere miliția. Miliția? Da. Sigur, miliția. Ia spune-mi ce s-a petrecut de fapt aici. V-am chemat pentru că aici s-au petrecut niște lucruri misterioase. Uitați-vă, le vedeți? Asta din vitrine, sunt adevărate comori. Știu. Ele aparțin... O știu și pe asta. Da? Ar urma să fie moștenite. Și asta o știu. Dar sunteți genial. Abia ați venit. Cum ați aflat totul? Sunteți un adevărat detectiv. Nu e greu să fii dacă aplici metode științifice.
Acolo e bucătăria, nu-i așa? Da. Și femeia asta din bucătărie, Fraia? Da, nepoata, e o tipă bine. Ea colecționează peruci. Era să moștenească tot ce vedeți aici. Și nu va moșteni? Nu, tanti o va adopta pe Anda și ne va lăsa nouă totul prin testament. No? Da. Adică dumitale și fete acelea care se plimbă afară cu tanti Berta? Exact. Bine ticluit. E, bravo! Da, cineva dintre cei interesați a pus la cale explozia de la ragazul din bucătărie. De asta v-am și chemat aici. Vorbește mai clar. Tanti Berta era în bucătărie când deodată, așa din senin, au explodat gazele. Și buș, bum, ce mai? O explozie în toată regula. Și a pățit ceva? Nu, dar era cât pe ce să pățească. Gata, am adus gustările, Fraia, te rog, invită musafirul la masă. Vreau să zic că era să o pățească. Prostii! Toată treaba asta e o pură invenție. Era să o pățească, adică ce înseamnă asta? De ce n-a pățit-o de-a binelea? Acum încep să pricep. Vă rog, serviți-vă! Și dumneata cine ești? Serviți-vă. Eu, Pepa Marek, soțul doamnei Fraia, vă rog să vă serviți. Aha. Au rămas ceva urme lăsate de acest accident? Dar de unde? Închipuiți-vă și dumneavoastră. Mătușa mea mi-a chemat aici spunându-mi că e pe patul de moarte. Și poftim surpriză! O găsim pe mătușa sănătoasă tun. Dacă aș fi știut că nu e decât o simplă prefăcătorie din partea ei, n-aș fi venit aici pentru un sac de aur. Totuși mi se pare că moștenirea asta vă interesează. Dar nu să-i dăm cu piciorul când este și dreptul nostru, nu? Tocmai acum, când are de gând să o adopteze pe aia. Să-i lasă ei tot ce are. Asta ne-a cam săpăcit pe toți. Lasă, știe tanti Berta ce face. Am brobodit-o, asta-i. Și n-ar trebui să se permite una ca asta, când la mijloc e vorba de milioane. De milioane? Da, de milioane. Tot ce vedeți aici are o valoare foarte mare, să știți. De unde știi? De unde știi? Păi sunt specialist în chestii de-astea. Sunt expert în antichități. Vă rog să mă credeți, sunt și eu colecționar. Și doamna Berta știe lucrul ăsta? Da, știe, eu i-am spus. Mai înainte nu știa. Vedeți? Nici nu știa că e milionară. Și credeți că o asemenea ființă poate fi normală? No, ar trebui să meargă la medici, psihiatri, să se trateze. Da, acum e clar. Cred că sunteți de acord cu noi că nu e normală. Parol, serviți. Când o să căutați amprente, o să dați de sigur și peste 2 spade cu care zicea ea l-a ucis pe ultimul lor prieten de familie, un oarecare Anton, care locuia aici și îi făcea tot felul de servicii. Cum? L-a ucis pe Anton? Spunea că l-a făcut strecurătoare cu spadele alea. Deci așa? Da. A făcut pe Anton strecurătoare. Așa spunea ea? Dacă vreți o chem, o să vă spună ea singură. Nu o chema. Sau mai bine spune să vină. Da. Duceți-vă toți după ea, dar procedați cu tact. Da. Fără brutalități. Fără brutalități. Să procedăm. Berta. Ce-au făcut ăștia din tine? Oare n-ai să înțelegi niciodată că singurul care-ți vrea bine sunt eu? Și tu ai vrut să faci din mine strecurătoare. Vine, ia să mă ascund în spatele armurii. Unde este? Vreau să știu. E un tip genial. Cum a venit, cum a și aflat totul în câteva clipe. Dar unde e? Că nu văd pe nimeni aici. Poate că a ieșit. Stați să vedem dacă nu-i dincolo. Și tu zici că e chiar detectiv? Sigur, ăla cu care ai vorbit tu la telefon. Tipul ăla, să știi că nu e detectiv. Nu? Nu, eu m-am prefăcut doar că telefonez. Asta ne mai lipsea să ne pomenim acum cu un detectiv pe cap. Tocmai după ce am încercat să ușurăm cu câte ceva pe mătușica noastră scumpă. Ei, atunci cine e ăla? Nu știu, spune. Lucrurile alea le-ai scos din mașină? Da. Și l-ai pus la loc? Nu, le-am băgat într-un sac pe care l-am ascuns în armura de acolo. Hai și noi după ei. Hai. Va să zic că ăsta e sacul. Din ăștia mi-ești halal pungași și-și mai spun colecționari. Colecționari, dar în realitate niște pungași. Mai bine totul să mă ascund. Cum era? Vreau să știu. Era așa un tip înalt, brunet și sigur pe el? Da, se vedea cât de acolo că e detectiv. El este Anton. Am spus eu că e nebună. Trebuie să fie pe aici pe undeva, Anton. Ieși mai repede la lumină, Anton. Iată, în sfârșit, voi cufca. Voi cufca, pune mâna repede pe nebuna asta, că te raiat rău de tot. Vezi, Anda, ăla e sacul, nu? Anton, dacă ai ști ce mult îmi lipseai. Vă lipseam? Da,
Dar de ce atunci ați vrut să mă faceți strecurătoare? Ce mult îmi lipseai, colecționarul meu drag de batiste. Nici nu-ți dai seama. Ba da, căci dacă nu reveneam, iubita dumneavoastră, nepoată Fraia și cu soțul ei, bondocelul la caragios, v-ar fi băgat în balamuc. Scopul lor a fost să moștenească cât mai repede milioanele dumneavoastră. Milioanele? Da. Milioanele. Vroiam să moștenească milioanele mele. Ia uzi. Ia să te auzim, fică iubitoare. Ce-ai de zis acum? Ia spune-mi, ce sunt lucrurile astea din sacul ăsta? Ce e cu ele? Sunt obiectele furate pe care fetița dumneavoastră scumpă și cu golanul ei le-au șterpelit. Voiam să le restituim, zău! Da, e un muzeu și noi dintr-un muzeu n-am îndrăznit să luăm ceva. Sunt unicate de o valoare imensă. Da, te înșel, Sabel, te înșel. Cum adică? Obiectele astea n-au valoarea pe care le-o atribui. Este o colecție de imitații. Ba, se poate, într-adevăr foarte reușită, dar totuși imitații. Așa că nu sunt milionară cum ați crezut voi. Imitații? Asta înseamnă așadar că m-am înșelat? Nu-i nimic. Iar tu, Anda, ia-ți lucrurile pe care le-ai țesut aici. Sunt frumoase, ai talent. Vei pleca acum de aici împreună cu Savel. V-am muștruit destul, sper că ați învățat o meserie bună aici. Și, scumpa mea, pe drum nu uita să te oprești la centru de artă manuală, să le spui că vii din partea mea și că îi rog să-ți dea de lucru. Da, mămico. Acolo o să muncești cinstit ca să devii un om adevărat. Sper că n-ai să mă faci de rușine. Mămico. Așa, ai alunecat-o pe un drum greșit, dar sunt sigură că nu ești o fată pierdută. Așa, prin muncă cinstită o să te îndrepți în orice caz. Mămico. Și vino din când în când pe la mine să mă vezi. Chiar dacă n-am să o mai fac pe mămica. Vină și cu Savel. Așa. Și el a învățat aici să muncească și a dovedit că are un fond sănătos. Într-un cuvânt, este un băiat bun căruia nu-i va fi greu să se lase de năravurile alea rele. Mulțumesc. Să veniți pe aici să mai râdem împreună. Pentru mine venirea și șederea voastră aici au fost o adevărată distracție. Să știți, m-ați amuzat grozav. Și încă ceva. Aflați că n-am avut nicio clipă de gând să o adoptez pe Anda. Da. N-am vrut decât să o pun la încercare pe Fraia. Vai, mătușică, Nu-i nevoie să mai vină ăștia să vă distreze. Eu rămân aici și am să fac tot. Absolut tot. Ascultă, Anton, 5 ani am sperat zadarnică odată și odată ai să încetezi cu pălăvrăgeala și ai să treci la fapte. Și uite că iarăși vorbești prea mult și faci prea puțin. Să știi că eu nu mai am de gând să aștept atâția ani. Am să intru eu în acțiune. Am să mă mărit cu tine, Anton. Berta, în sfârșit ai înțeles. Mătușicu, îți dai seama ce vrei să faci? Da, detectivul la unde este? Când a spus că vine? Nu o să vină niciun detectiv. N-am vorbit cu nimeni. Știți, eu m-am prefăcut numai că telefonez. Cum? Adică... Anton, telefonează tu. Trebuie să aflu adevărul despre ce s-a întâmplat la bucătărie. Da, hai să mergem, Anda. Strângeți catrafuzele și ați rămas buni. Da, Hai. la revedere! La revedere și fii cu minte, Anduțo. Adio, tanti. Și să mai veniți pe aici să mă vedeți. Adio, tanti. Sta. Ce? Ați uitat să vă luați buletinele de identitate. Chiar așa, da. Da, mulțumim. Încă o dată vă lăsăm cu bine. Noi vă suntem recunoscători din toată inima. Ne-ați deschis ochii. Așa, Savel, așa, băiețe. Poate ea să-mi spună ce vrea, dar toate câte sunt aici sunt originale și au o valoare imensă. Mai ales ea, scumpa noastră mătușică. Adio. tanti. Adio, mătușică, adio, să ne ierți. lasă, deșteptule. Să nu mai vorbim de ce a fost. Totul s-a dus pe apa sâmbetei. Nu eu sunt vinovat de ceea ce s-a întâmplat la bucătărie, nu sunt eu, dar cred că acum adevărul tot se va afla. Hai să plecăm, frate. Îmi închipui eu care este acest adevăr. Ce să mai vorbim? Anton, nu mai e nevoie să telefonezi. Colecționarii și-au strâns catrafuzele și au plecat. Ne-au lăsat singuri. Vino lângă mine, salvatorul meu. Berta, dacă ai ști. Berta, da. Gazele trebuiau să explodeze când Anna se afla la bucătărie. Află că ea singură a aranjat totul încât să se creadă că este o victimă a Fraiei. Frumos. Și în locul ei am nimerit eu acolo. Sărac. Hai, lasă asta, Anton. Pe mine, drept să-ți spun, nici nu mă mai interesează. Ce a fost, a fost. Toate s-au dus. În fața noastră acum, Anton. În fața noastră. Berta.